Am să vă prezint rezolvarea problemei de geometrie care s-a dat în cadrul examenului de titularizare la matematică în anul 2024. Și această problemă avea următorul enunț. Se consideră triunghiul ABC, ca în figură, dreptunghi în A cu AC mai mic decât AB. Punctul D este simetricul punctului A față de dreapta BC. Punctul E este proiecția punctului D pe dreapta AB. Iar M este punctul de intersecție a dreptelor AD și BC. Și N este punctul de intersecție a dreptelor BC și D. La subpunctul A ni se cerea să arătăm că EM este egal cu AB ori AC supra BC. Și dacă D este simetricul lui A față de BC, pentru că ni se spune în enunț acest lucru, atunci înseamnă că vom avea că AM va fi perpendicular pe BC, adică unghiul acesta M va fi de 90 de grade și vom avea de asemenea că segmentele AM și MD vor fi congruente și am pus pe figură acest lucru. Și acum observați că în problemă ni se mai spune că punctul E este proiecția punctului D pe dreapta AB. Aceasta înseamnă că unghiul acesta AED va avea 90 de grade și venim în acest triunghi AED și putem observa că în triunghiul AED avem că M este la mijlocul lui AD, deoarece avem că AM egal cu MD. Ceea ce înseamnă că M va fi mediană în triunghiul AED și este mediana adusă din unghiul drept. Și noi știm că în orice triunghi dreptunghic, mediana adusă din unghiul drept este egală cu jumătate din ipotenuză. Ceea ce înseamnă că vom avea că M va fi egal cu AD supra 2, adică va fi egal cu AM, pentru că și AM este egal cu jumătate din AD. Cu alte cuvinte, vom avea că aceste două segmente M și AM vor fi congruente. Însă, acum venim în triunghiul nostru ABC și puteți observa că în acest triunghi ABC avem că AM este înălțime, pentru că știm că AM e perpendicular pe BC. Și dacă AM este înălțime în triunghiul ABC cu unghiul A egal cu 90 de grade, adică este înălțimea adusă din unghiul drept, înseamnă că AM va fi egal cu AB ori AC supra BC. Da, este formula pentru înălțimea dusă din unghiul drept într-un triunghi dreptunghic. Dar anterior am arătat că M și AM sunt congruente. Și cum AM era egal cu AB ori AC supra BC, înseamnă că și M va fi egal cu AB ori AC supra BC. Și este exact ceea ce ne cerea problema să arătăm. Să trecem la următorul subpunct. La subpunctul B ni se cerea să arătăm că segmentele AN și AC au lungimile egale. Pentru aceasta îl unim pe A cu N. Și acum, din faptul că NM este mediană și înălțime în triunghiul nostru AND, adică în acest triunghi AND, avem că NM este mediană și înălțime, atunci înseamnă că triunghiul AND va fi un triunghi isoscel. Sau puteți demonstra dacă cele două triunghiuri, mă refer la triunghiul acesta, AMD și la triunghiul NMD, puteți demonstra că sunt congruente prin catetă-catetă și atunci înseamnă că triunghiul nostru AND este isoscel. Ceea ce înseamnă dacă vom avea și că segmentul AN, adică acest segment AN, va fi congruent cu segmentul ND. Pentru că avem că triunghiul nostru AND este isoscel. Și acum, din faptul că KM este mediană și înălțime în triunghiul ACD, adică în acest triunghi ACD, avem că dreapta KM este înălțime și mediană. Atunci înseamnă că triunghiul acesta ACD este isoscel. Ceea ce înseamnă că vom avea și că cele două segmente, mă refer la AC și la CD, și ele vor fi congruente între ele. Și acum am să încerc să arăt că, practic, această figură geometrică o să fie un romb, dar pentru aceasta
Mai întâi am să demonstrez dacă cele două triunghiuri, acestea două, AMC și DMN, vor fi congruente. Dar pentru a arăta congruența acestor triunghiuri, evident că mai am nevoie și de o egalitate de unghiuri. Și haideți să vedem cum o arătăm pe acea egalitate. Păi, din faptul că DE este perpendicular pe AB, observați că avem aici unghiul de 90 de grade și de asemenea noi știm că KA este perpendicular pe AB, adică avem și aici unghiul de 90 de grade. Practic avem două drepte, DE și KA, perpendiculare pe aceeași dreaptă AB, ceea ce înseamnă că aceste două drepte vor fi paralele între ele. Deci vom avea că DE este paralel cu KA. Practic, unghiurile acestea două, BED și BAC, vor fi unghiuri corespondente, deoarece sunt de 90 de congruente, tăiate de secanta BA. Ceea ce înseamnă, da, că dreptele acestea două, da, DE și KA, vor fi paralele între ele. Și acum, dacă luăm cele două drepte paralele, mă refer la DE și KA, și considerăm secanta aceasta, AD, practic puteți observa că vom avea că unghiul EDA, adică unghiul acesta, EDA, acest unghi, EDA va fi congruent cu unghiul CAD, deoarece, cu acest unghi, deoarece vor fi unghiuri alterne interne. Și acum vom demonstra egalitatea de triunghiuri de care vă ziceam. Și acum comparăm triunghiul AMC, adică acest triunghi, cu triunghiul DMN, adică cu acest triunghi. Și ce puteți observa? Păi putem observa că avem că unghiul KAM este egal cu unghiul NDM. Adică l-am marcat cu două linii. Avem că segmentul AM este egal cu segmentul MD. Și avem că unghiul AMC este egal cu unghiul NMD. Și atunci rezultă conform cazului unghi latură unghi, da, că cele două triunghiuri vor fi congruente. Deci, pe scurt, avem că unghiul acesta este congruent cu unghiul acesta, cele două laturi, mă refer la AM cu MD, și evident unghiul acesta, da, unghiul M cu unghiul M. Și atunci rezultă conform cazului unghi latură unghi, dacă cele două triunghiuri AMC și NMD sunt congruente. Și dacă cele două triunghiuri sunt congruente, înseamnă că vom avea că toate elementele din cele două triunghiuri vor fi congruente și mă interesează în special faptul că da, vom avea că ND va fi egal cu AC, deoarece observați că unghiul acesta M îi se opune lui ND în triunghiul NMD și unghiul M, da, îi se opune lui AC în triunghiul acesta AMC. Deci vom avea că ND va fi egal cu AC. Dar noi am demonstrat anterior că ND era egal și cu AN. Cu alte cuvinte, vom avea așadar că cele două segmente, da, adică AC și AN, vor fi egale între ele, pentru că amândouă, da, sunt egale cu ND. Este exact ceea ce ne cerea problema să arătăm, da, că segmentele AN și AC au aceeași lungime. Și acum, haideți să trecem la ultimul subpunct, adică la subpunctul C. La subpunctul C, ni se spune că dreapta AN intersectează dreptele M și BD în punctele P, respectiv Q. Iar dreapta QM intersectează dreapta AC în punctul S. Și am pus pe figură aceste intersecții, da? Deci AN intersectat cu M în P și AN intersectat cu BD în Q. Și de asemenea QM, da, intersectat cu AC în punctul S. Ni se cere să demonstrăm că punctul acesta S, da, acest punct S, este simetricul punctului P față de dreapta AD. Cu alte cuvinte, trebuie să arătăm că AM este mediatoarea lui PS.
Și am arătat la subpunctul B că DK este egal cu AK este egal cu AN este egal cu ND. Ceea ce înseamnă că această figură ANDK este un romb. Observați așadar că la subpunctul B ni s-a cerut să arătăm că segmentele AN și AK erau egale și am arătat acest lucru. Și acum, din faptul că avem că BM este perpendicular pe AD, adică această dreaptă BM, da, este perpendiculară pe AD, de asemenea, avem și că DE, această dreaptă DE este perpendiculară pe AB și observați că ele se intersectează în N. Adică avem că BM și DE, da, se intersectează în N. Atunci înseamnă că nu este punctul de intersecție a două înălțimi. Și punctul de intersecție a două înălțimi, adică a înălțimilor BM și DE, se numește ortocentru. Ceea ce înseamnă că nu va fi ortocentru în triunghiul BAD. Deci în acest triunghi BAD vom avea că nuul nostru, da, deci în acest triunghi BAD, vom avea că nuul nostru va fi ortocentru. Și asta înseamnă că vom avea implicit și că AN va fi perpendiculară pe BD. Dar cum punctele AN și Q sunt coliniare, înseamnă că AQ va fi perpendiculară pe BD. Ceea ce înseamnă că vom avea și că aici, da, în această zonă, unghiul AQD va avea 90 de grade. Și îmi propun să arăt că triunghiul acesta AMS, adică acest triunghi AMS, este congruent cu triunghiul AMP. Și voi arăta această congruență prin cazul unghi latură unghi. Și pentru aceasta, mai întâi doresc să arăt că cele două unghiuri, adică acesta și cu acesta, sunt congruente. Și pentru a arăta această egalitate de unghiuri, observăm că unghiul NQD plus unghiul NMD va fi egal cu 90 plus 90, care ne dă 180 de grade. Adică, practic, observăm că unghiul acesta două opuse, unghiul acesta NQD plus unghiul acesta NMD, ne dau 180 de grade. Și pentru că sunt unghiuri opuse în patrulaterul NQDM și suma lor este egală cu 180 de grade, înseamnă că patrulaterul acesta NQDM va fi un patrulater inscriptibil. Observați practic că segmentul ND, da, ar fi diametru în acest cerc. Și fiind un patrulater inscriptibil, înseamnă că, da, punctele sale se află pe un cerc, adică punctele N, Q, D și M sunt puncte conciclice. Și aceeași logică o aplicăm și în patrulaterul acesta ANM, da? Și putem observa că avem că unghiul AN, adică unghiul acesta AN, plus unghiul NMA, adică acest unghi NMA, va fi egal cu 90 de grade plus 90 de grade, care ne dă 180 de grade. Și cum unghiurile acestea sunt unghiurile AN și unghiurile NMA sunt unghiuri opuse în patrulaterul nostru ANM și suma lor este egală cu 180 de grade, înseamnă că acest patrulater ANM este și el un patrulater inscriptibil. Aș vrea așadar să rețineți că dacă aveți un patrulater în care suma unghiurilor opuse este egală cu 180 de grade, acel patrulater este mereu inscriptibil. Iar în cazul de față, observați că punctele A, E, N și M, da, sunt puncte conciclice deoarece aparțin aceluiași cerc, iar diametrul în acest cerc albastru este chiar segmentul AN. Și acum observați că vom avea aceste egalități de unghiuri și anume avem că unghiul AMS este opus la vârf și va fi egal cu unghiul QMD, adică cu acest unghi. Dar unghiul QMD subîntinde același arc ca unghiul QND, deci practic va fi egal cu unghiul QND. Pentru că în cercul în galben, da,
atât unghiul QMD cât și unghiul QND sunt jumătate din arcul acesta QD. Da? Deci ele subîntind același arc și fiind egale cu arcul QD supra 2, sunt egale între ele. Și deci avem că unghiul QMD este egal cu unghiul QND. Dar unghiul QND este egal cu unghiul ENA, deoarece aceste două unghiuri, da, deci aceste două unghiuri sunt opuse la vârf. Și tocmai de aceea avem că unghiul QND este egal cu unghiul NA. Însă în cercul albastru, unghiul NA va fi egal cu unghiul EMA, adică cu acest unghi EMA, deoarece ele subîntind același arc EA, da, deci ele vin egale cu jumătate din arcul EA și deci sunt egale între ele. Și am arătat așadar ceea ce ne interesa pe noi, că unghiul acesta AMS, da, este egal cu unghiul EMA. Și acum, pentru că ANDC este romb, înseamnă că diagonala AD va fi bisectoarea unghiului NAC. Da? Deci vom avea că unghiul acesta NAM, da? Deci unghiul acesta NAM va fi congruent cu unghiul acesta MAC. Pentru că, repet, AD este bisectoare în rombul nostru, da, fiind diagonală, AD fiind diagonală, este bisectoare în rombul nostru ANDC. Sau puteți să demonstrați că triunghiul AND e congruent cu triunghiul ACD prin latură și atunci înseamnă că, da, unghiurile acestea de aici sunt congruente și acum putem să venim să demonstrăm egalitatea de care vă ziceam. Și acum comparăm triunghiul PAM cu triunghiul SAM și vom arăta că sunt congruente. Și avem că unghiul PAM, da, este egal cu unghiul SAM. De asemenea, avem că AM este egal cu AM și unghiul PMA este congruent cu unghiul SMA. Și atunci, prin cazul unghi-latură-unghi, rezultă că triunghiul PAM va fi congruent cu triunghiul SAM. Și dacă cele două triunghiuri, da, pe care le-am și colorat sunt congruente, înseamnă că și celelalte elemente din ele vor fi egale. Adică vom avea că PM va fi egal cu MS, dar vom avea și că AP, da, va fi egal cu AS. Și asta înseamnă că triunghiul nostru PAS va fi un triunghi isoscel. Adică acest triunghi PAS, da, va fi un triunghi isoscel pentru că are pe PA egal cu AS. Și dacă triunghiul PAS este isoscel și noi știm că AM este bisectoarea unghiului PAS, atunci această bisectoare este și mediatoare. Și ce înseamnă acest lucru? Înseamnă practic că fiind mediatoare, înseamnă că împarte latura PS, da, în două jumătăți, adică dacă ar fi să notați intersecția aceasta cu o literă, să zicem cu O, da, deci aici cu O, această intersecție, punctul acesta O, e bine, vom avea că PO va fi egal cu OS, dar în același timp vom avea și că AO va fi perpendiculară, da, pe PS. Ceea ce înseamnă practic că AM, da, este mediatoarea lui PS și atunci simetricul punctului P față de dreapta AM este chiar punctul S. Este exact ceea ce ne cerea problema să arătăm, și anume că S este simetricul punctului P față de dreapta AM sau față de dreapta AD, pentru că dreapta AD este aceeași cu dreapta AM. Sper că ați înțeles rezolvarea acestei probleme. Vă mulțumesc că ați asistat. Nu uitați, vă rog, să dați like acestui videoclip,
să vă abonați la canalul meu de YouTube și vă doresc să aveți o zi plăcută oriunde v-ați afla.